Exclusiv cu Ardi Alexandru. Tinerețe, spune-mi unde te duci. Du-te unde vii și unde mă duci. Bătrânețe, unde vrei să mă duci. Și uite așa se duce viața mea. Oricum nu vreau să trăiesc în lumea. Hai, fă ce vrei tu cu ei. Puțin volum la voce, să se înțeleagă. Unde te duci și pe unde fugi? Tinerețe, spune-mi unde te duci. Du-te unde vii și unde mă duci. Bătrânețe, unde vrei să mă duci. Și uite așa se duce viața mea. Oricum nu vreau să trăiesc în lumea. Hai, fă ce vrei tu cu ei. Fă ce vrei, bătrânețe. Atențiune! Oh, cât de frumoasă sau urâtă e viața mea. Bună sau rea, eu tot vreau să-l las șefa în urma mea. Că viața mea e și bună și rea. Dar știu să mă bucur de ea. Sha-la-la-la-la-la. Și zilele mele, cât vor mai fi ele, să le trăiesc cu plăcere. Că viața mea e și bună și rea. Dar știu să mă bucur de ea. Sha-la-la-la-la-la. Și zilele mele, cât vor mai fi ele, să le trăiesc cu plăcere. Unde te duci și pe unde fugi? Tinerețe, spune-mi unde te duci. Du-te unde vii și unde mă duci. Bătrânețe, unde vrei să mă duci. Și uite așa se duce viața mea. Oricum nu vreau să trăiesc în lumea. Hai, fă ce vrei tu cu ei. Fă ce vrei, bătrânețe.